Hai, salut! Știu că nu am mai postat de 6 sau poate chiar 7 luni de zile, dar m-am gândit că mă reapuc de YouTube. Chiar dacă nimeni nu se mai află pe acest canal de YouTube, canalul meu, Povești Random Fără Sens, m-am gândit să fac acest videoclip, că poate mai sunt câteva persoane care mai așteaptă un videoclip. N-am mai postat de 6 luni de zile, foarte mult, de că nu am mai postat. Și după videoclipul acesta voi face un videoclip în care voi explica motivul pentru care nu am mai postat în aceste luni, 6 luni. Și dați și voi acolo în comentariu dacă să mă reapuc sau să nu mă reapuc de YouTube. Chiar dacă vor fi și hateri care vor spune nu te mai apuca de YouTube, eu o să mă apuc. Acum eu voi încerca să mai fac videoclipuri noi după acest videoclip. Și după videoclipul acela în care voi explica motivul, și dați și voi acolo un like și un subscribe ca să mă reapuc și eu de YouTube. Dacă știi ce zic, că am făcut de-abia 2 videoclipuri și după m-am lăsat. Să fac și eu, să mă reapuc de videoclipuri. Așa că eu am fost Povești Random Fără Sens. Ne vedem data viitoare la un alt video. Pa!